Coronița cu flori, arte vizuale și abilități practice, clasa a treia. Scopul acestei activități este acela de a realiza o coroniță cu flori din diverse hârtii reciclabile pentru decorarea ușilor sau a selelor de festivități. Această activitate vizează competența specifică 2.2 din programa școlară. Vom confecționa această coroniță din diverse hârtii colorate simple și vom mai avea nevoie de un lipit solid. Vom mai avea nevoie și de un creion, o foarfecă, un compas și un pistol de lipit. Realizăm coronița în mai multe etape de lucru. Mai întâi confecționăm cerculețele, apoi realizăm petalele florilor din cerculețe prin pliere, apoi asamblăm floarea prin lipirea petalelor între ele, în etapa a patra asamblăm coronița prin lipirea tuturor florilor pe suportul realizat și la final expunem coronița. Confecționăm floarea din minim 5 cerculețe de aceeași dimensiune și culoare, dar poți folosi și 6 cerculețe, vei obține astfel o floare mult mai voluminoasă. Pe o foaie de hârtie colorată, desenează 5 sau 6 cerculețe de aceeași dimensiune cu ajutorul compasului sau unei forme rotunde. Și decupează cu ajutorul foarfecii după conturul desenat. Începem realizarea florilor din cerculețe. Hașurăm câte o jumătate din fiecare cerc cu aceeași culoare și obținem astfel două semicercuri de culori diferite. Luăm un cerculeț și îl pliem la mijloc după diametru, apoi îndoim din nou la mijloc și formăm un sector de cerc. Deschidem cerculețul, aducem colțul din dreapta la mijloc și desfacem întreg cerculețul. Apoi, cu grijă, prindem din centru, astfel încât să formăm două pliuri în interiorul sectorului de cerc. Presăm bine cu degețelele pentru a forma pliurile mai bine. Luăm lipiciul și lipim unghiile, astfel încât toate pliurile să fie lipite între ele și a forma la final petala. Iată, petala este gata. În mod asemănător, pliem toate celelalte cerculețe. Iată, am ajuns la etapa de asamblare a florii prin lipire. Lipim toate petalele între ele și vom obține o floare cu forma unei semisfere.
Tăiem cu foarfeca colțurile pliurilor portocalii pentru a oferi florii un aspect frumos. La fel procedăm cu toate celelalte floricele. Confecționăm suportul de coroniță dintr-un carton, pe care desenăm un cerc cu ajutorul unui compas sau unei forme rotunde. Apoi decupăm cercul cu ajutorul foarfecii, iar în interiorul lui desenăm cu ajutorul compasului un cerc mai mic. Și decupăm și cercul din interior cu ajutorul foarfecii. Și iată, am ajuns la etapa de asamblare a coroniței, etapă în care vom lipi toate floricelele pe suportul confecționat. Confecționăm o agățătoare coroniței dintr-un șnur, pe care îl înodăm și apoi îl lipim pe suport într-un punct de lipitură. Apoi lipim fiecare floare pe suport într-o ordine preferată. Și decorează-ți clasa sau camera proprie cu această coroniță. Îți mulțumesc pentru atenție!